Întrebarea zilei, antrenament mental, care face bine răului cotidian? Dar oare-i bine că-i face bine sau mai bine i-ar face rău? Eu te întreb pe tine, tu întreabă la rândul tău. Salutare, dragi prieteni ai întrebării zilei. Astăzi îl avem ca invitat special pe Călin Martinaș, a.k.a. Frank. Salut, Frank! Salut! Călin, Frank este un artist care evoluează mai mult în perioada asta în zona trapului. Este foarte apreciat pentru versurile lui. Da. Chiar vă invit să-i ascultați melodiile și veți simți un suflu nou și faptul că își gândește foarte bine versurile înainte să le arunce pe piață. Călin își mai ocupă timpul cu facultatea în Anglia, la Liverpool, unde studiază managementul artist. Așa este, da. Pe partea asta de evenimente, impresaria de artist, legi, tot felul de bune. E deschis cursul, adică nu e axat neapărat pe o singură chestie, pe muzică sau pe industria muzicală sau așa, și pe teatru și pe dans, depinde ce experiențe vreau să adun eu în facultate, pe asta o să îmi bazez cariera mai încolo. Și pe film, producție de film și chestii. Dar pe partea de management, asta e treaba. Da. Foarte interesant și cumva este un plus pe care tu îl aduci carierei tale cu studiile pe care le faci. Da, clar m-am gândit și la faza că o să mă ajute pe mine să mă produc ca artist și așa și să mă ajut să mă definesc. Am și alte viziuni pe lângă partea asta de muzică în general. Îmi doresc să fac evenimente, chestii, festivaluri în zona aia, adică să ajung. Foarte da. Interesant. Spune-mi, te rog, cum te-a prins această pandemie și cu ce crezi tu că vor rămâne oamenii după ce va trece? Hai că zic cum m-a prins. Deci m-a prins în Anglia, eram liniștit, n-aveam treabă, ușor început să aud de pandemie, de panică. În România era mai multă panică decât era în Anglia. Știu că aici deja erau știri cu preoți care împărtășesc cu aceeași linguriță și aberații de-astea pe la televizor și eu mă uitam de acolo și nu vreau să cred. Acolo încă erau party-uri și a escaladat tot într-o săptămână din martie și am ajuns cumva pe 25. Mi-am găsit un bilet pe 25 martie și am ajuns în România. Se instaurase regimul cu stare de urgență. Declarații cu... Da, exact, stare de urgență. Și am stat în carantină 2 săptămâni, singur, într-un apartament, așa. A fost cam nașpa, dar eram destul de fericit că eram în România în același timp. Cred că a fost ciudat, bănuiesc că de obicei când te întorceai din Anglia, te întâlneai cu prietenii, cu familia. Aia a fost, da, aia a fost, că a fost destul de nașpa. Îi simțeam pe toți aproape, că na, eram aici în Constanța, dar... Și mai veneam aici la balcon la mine, ne mai vedeam, mai stăm la o țigară, cum ar veni, vorba fine, mă rog. Da, a fost destul de nașpa, dar mi-a prins și bine, că am început să mă interesez de niște chestii de care nu cred că mă interesam prea tare dacă nu era pandemia, dacă nu eram închis în casă. Am început să citesc chestii pe care nu cred că începeam să le citesc așa, dacă aveam timp ăsta liber să mă tot plimb și așa, deci mi-a prins într-un fel și bine. Și cu ce crezi că vor rămâne oamenii după această perioadă? Prima chestie care mi-e minte asta cu măsurile de igienizare a mâinilor, măștile și așa, care clar o să trească să rămânem o perioadă. Poate cu un simț de responsabilitate mai mare la unii, clar. Călin, deci, spune-mi, care e prima ta amintire? Wow, prima mea amintire. Mai am amintire așa de când sunt mic, dar prima... Încerc să le iau după locuri, așa să mă gândesc cam. Uite, prima care îmi vine acum în minte... Deci stăteam la calculator, știu sigur că eram într-un apartament în care stăteam până pe la vreo 4 ani. Stăteam la calculator și mă jucam un joc pe CD cu niște elefanței sau maimuțe ceva, era un joc care avea mai multe joculețe în el, dar în aceeași poveste, în același film. Și eu stăteam și mă jucam, unul dintre ele era un joc cu maimuțele sau elefanții aia care săreau de pe o țestoasă pe alta sau ceva genul. Și țin minte că era calculatorul ăla cu monitor atât de gros, alb, tastatura albă, mouse la fel alb, cu rotiță, mouse avea în spate, mai ieșea rotița aia din când în când. Da, cred că asta e prima amintire și mai intra mai din când în când, mai aducea ceai, chestii, da. E foarte tare că ți aduce aminte de prima amintire și practic e un joc al copilăriei, știi? Pentru că până la urmă copilăria, pentru ce e făcută dacă nu să ne jucăm?
A, păi așa învățăm lucrurile, așa luăm contact cu lucrurile care se întâmplă în jurul nostru, prin joc. Așa copii fiind, ne antrenează mintea și așa. Exact, exact. Ceea ce e foarte important, mai ales da. În perioada copilării. Spune-mi, ai un obicei pe care îl faci dimineața ca să-ți faci mai ușoară trecerea în zi? Nu știu dacă am un obicei neapărat. Nici nu prea mă trezesc dimineața, să fiu sincer, tot timpul. Când e dimineața pentru tine? Dimineața cred că e relativă. Da, e relativă dimineața, da. Nici cafea nu beau tot timpul, beau doar uneori când chiar simt nevoia să beau cafea și am ceva important de făcut și trebuie să mă refreshuiesc așa deodată. Dar am nevoie de un timp de ăsta ca să mă dezmecitesc. Să mă gândesc la nimic, dar să fiu activ, nu știu, am nevoie de un timp. Cred că asta e. Nu cred că am o chestie specifică pe care o fac, dar e timpul ăsta de care am nevoie să mă pun pe linie cu universul din jurul meu, să zic așa. Da, să fiu prezent, lucid, tot. Da. Am înțeles. Ca să devii funcțional la cotămar. Exact, exact. Da, exact. Spune-mi dacă crezi în superstiții și dacă ai vreuna. În general, așa, cred că superstițiile au și ele valoarea lor. Nu știu dacă cred în superstiții, adică joala cu pisica neagră care ți-aduce ghinion și așa, dacă am cu adevărat superstițiile astea, dar, de exemplu, am chestia asta când urc pe scenă și când să n-am nimic în buzunare. Nu știu de ce, că simt, am eu impresia că mi-atrage atenția, dar nu știu dacă e neapărat superstiția asta. Cred că superstițiile sunt alea cu usturoiul la ușă, chestii, da, exact. Strigoi, nebunii. Ba da, am una pe care cred că mi-a implantat-o maică-mea de când eram mai mic și așa, că tot timpul se întâmplă, să nu mă întorc după ce ies din casă, că aduce ghinion, că nu o să meargă bine. Asta, da. Și mă mai întorc, clar, dar de fiecare dată când mă întorc, am târșa asta în suflet, așa sunt. Da, cred că o să ne iasă. Dar bine, da. Mi-a rămas în cap asta tot timpul și de aia. Observi că superstițiile ne-au fost sugerate, introduse, plantate și sunt de mult timp probabil pe aici, pe meleagurile noastre. Dar crezi că ne fac bine ne fac rău? Bine sau rău? Cred că ne ajută într-un fel așa să ne bucurăm de anumite chestii ale vieții. Cred că ne ajută să ne autoimpunem niște lucruri, adică dacă chiar nu mă întorc, poate întoarcerea nu mă face să-mi fie rău, dar gândul meu că nu m-am întors și că îmi proiectez următoarea activitate pe care o să o fac, că o să iasă bine, poate chiar din faptul că nu m-am întors, poate chiar ne ajută într-un fel. Adică eu cred în chestia asta, că dacă tu crezând că o să-ți iasă lucrurile bine la un moment dat și prin voința ta se îndeplinesc lucrurile, știi? Și na, cu exemplul ăsta cu plecatul și cu întorsul, chiar cred că merge. Și aia cu, na, și poate dacă sar peste pisică sau nu știu cum era, ne dădeam trei pași în spate și alergam și trebuia să sărim fix pe locul unde a trecut pisica pe stradă, așa ceam când eram mici. Și bine, mai în alte cartiere erau alte metode, erau cu scuipat nu știu unde și da, mă rog. Dar și chestia asta, adică după aia mă simțeam parcă puțin mai norocos, adică decât mai puțin ghinionist. Adică aveam așa o chestie în mine. Deci da, cred că ne ajută. Poate nu la un nivel foarte mare, dar așa în sufletul nostru, în fiecare zi, cred că ne aduce așa un boost de energie tot timpul. Uite, mă bucur să întâlnesc modul ăsta de a privi lucrurile invers. Adică să nu te gândești, băi, dacă n-am făcut chestia asta, o să am ghinion. Nu, dacă am făcut-o, o să meargă bine, o să am noroc. Și de poate face mai responsabil data viitoare, înainte să pleci de acasă, să fii mai atent la știi, tot ce se întâmplă. Da, exact. Ai oricum ieși intru din când. Nu, permis de conducere. N-am acum, sunt în școală, să zic așa. Mai am vreo 2-3 ore de condus, nu știu. Uite, am o întrebare. Bine, e adresabilă șoferilor, dar dacă tu ești în școală, îți pot adresa și ție întrebarea și poate că ai o altă perspectivă, elev fiind. Ce te enervează cel mai mult la șoferi în trafic? Când se bazează numai pe frâna mea. Adică se bagă așa. Când se bagă. Adică asta m-a speriat cel mai... M-a speriat. Da, la asta sunt cel mai atent. Eu fiind și cu proful meu tot timpul, nu pot să mă bag chiar așa sau să fac nebunile mele. Că mai intră pe el, îmi zice și chestii. Dar mai am momente în care pun frâna așa super brusc și mă sperii de unul care s-a băgat în fața mea. Deci, na. Și mai am și școala deasupra. Adică nu e ca și cum... Putea omul ăla să fie 100% sigur că mă opresc eu. Bine, mai are și pedale proful, dar poate nici proful nu era atent în momentul ăla sau ceva. Momentele alea în care închizi ochii și faci ceva doar ca să o faci atunci mai repede, să te bagi și nu mai ai 30 de secunde timp să aștepți și de-astea. Cred că oamenii care n-au răbdare, cred că asta de fapt e periculos. Cine n-are răbdare în trafic conduce puțin mai agresiv și
Da, pentru că în trafic o singură secundă poate crea urmării. Da, exact, exact. Da. Călin, spune-mi, te rog, cum răspunzi tu invidiilor atunci când îți sunt vădit aruncate în față? Alegi să răspunzi sau nu? În principiu, nu aleg să mă implic în vreo discuție de asta în care cineva își aruncă invidie pe mine sau ceva. Adică poate încerc să înțeleg, depinde și dacă e vreo persoană pe care o cunosc sau nu, dacă, adică dacă chiar sunt implicat emoțional și așa, e o relație puternică și așa, clar, mă dedic și încerc să înțeleg de ce ești invidios pe mine, cum pot să te ajut, cum pot să îți vin în întâmpinare, dar așa, în general, na, și oameni de pe net care mai dau mesaje, poate, da, de obicei oameni de pe net îmi dau mesaje, nu neapărat de invidie, ori îmi comentează chestii dubioase pe YouTube și nu le place lor fața mea sau deci, că sunt eu prea copil sau că, nu știu, chestii pe care le vezi în comentarii pe YouTube, dar de invidie nu prea am dat, în general, așa. Deci, cred că aș încerca să le răspund și dacă văd că chiar invidia aia iorbește de tot, nu mi-aș mai bate capul. Emoțiile negative nu ne privesc și trebuie să le lăsăm cât mai departe. Da. Da. Crezi că e normal să existe un război între generații? Și cum am putea face să nu escaladeze lucrurile, să îngropăm secura războiului? Păi da, e clar normal să existe un război între generații. Tot timpul o să fie război dintre generația mea și generația lor mei și se simte, îl simt și pe al războiul dintre generația lor mei cu bunicii mei și așa mai departe, mai ales că a fost și comunismul și... E normal să existe, având în vedere că au fost feluri diferite de educație. Na, și am zis, mai ales că a fost și comunismul la noi, e clar, se vede diferența instant. Dar ce-am apreciat, de exemplu, la bunicii mei și la părinții mei, este că tot timpul au fost deschiși să înțeleagă, chiar dacă să nu participe activ, de exemplu, bunicii mei, poate nu se descurcă așa de bine cu tehnologia, cu telefoanele sau cu chestii, nu înțeleg din prima tot, dar se stăduiesc, înțeleg că nu înțeleg, adică sunt conștienți de o chestie și ai mei au fost la fel cu mine și probabil și bunicii mei cu ai mei, au fost destul de înțelegători. Cred că așa s-ar putea ameliora conflictul ăsta. În momentul în care limita unei generații vede, când își conștientizează limitele și vede că bă, se schimbă lucruri, aș putea să înțeleg decât să zic doar că nu, că pe vremea mea când eram, uite, făceam așa și era mai bine, poate. Na, sunt alte posibilități, alte reguli, alte legi, alte... Adică se schimbă lucrurile. Deci cu înțelegere, empatie și conștientizare. Comunicarea ar trebui atunci să fie cheia între cele două generații, da, care află în conflict. Clar, clar, da. Și generația mai tânără să comunice tot timpul cu cea de dinainte și să o facă aware de lucrurile care se întâmplă. Da, uite, aveam o altă întrebare care oarecum se leagă de asta. Oamenii, în ce măsură sunt dispuși să comunice în mod real și în momentul în care se află într-o situație mai conflictuală, să zicem, sau sunt într-o polemică? În ce măsură sunt dispuși să asculte argumentele celuilalt și să își permită maleabilitatea încât să schimbe, să zică, băi, poate că are dreptate și nu gândesc. Da. Păi, din experiența mea și din ce am observat eu, majoritatea oamenilor sunt foarte nerăbdători să-și exprime ei convingerile și să le pună pe masă, să arate oamenilor ce cred ei într-o discuție, mai ales dacă se și pricepe subiect. Adică atunci clar e ceva. Și cât o ziceam de ăștia care se pricepe subiect, de exemplu, uneori eu, dacă vorbesc cu cineva care se pricepe într-un domeniu foarte, foarte bine și îmi dă o grămadă de facturi și îmi zice uite așa, uite așa, uite așa, și eu zic ce-am mai auzit și eu de pe la știe sau de pe la cineva care a mai citit o chestie și zic bă, uite, eu cred că așa. Și se super, poate nu se atacă, dar zice, o, cum se zice așa ceva? Și e, uneori simt că e o lipsă de asta de empatie, adică, bă, clar, eu nu înțeleg, ai putea să mă lași pe mine să zic niște chestii și după aia să asculti ce zic și să mă faci să înțeleg cumva ca să înțeleg eu, nu tu care deja știi o grămadă de chestii. Așa și cu profesorii care se așteaptă uneori să știm tot ce am învățat ei în facultate, că ei au învățat deja în facultate și uneori n-au chestia asta, unii dintre ei nu se gândesc că, bă, copiii ăștia ușor, ușor învață acum. Da, de aceea au venit aici. Dar, da, dar da, sunt foarte mulți oameni care doar vor să-și exprime convingerile și eu mai fac asta uneori și nu-mi dau seama exact când
ascult doar ca să-mi aștept rândul, adică sunt așa ca la Formula 1, îmi pun aia roțile repede și imediat cum termin ăla de vorbit, îi dau drumul și încep eu să vorbesc cu chestia mea. Adică mi se întâmplă destul de des, dar când conștientizez asta, că mai am momente în care stau și conștientizez, nu, trebuie să dac, să ascult, îmi păstrez eu ideea, poate de dragul discuției, poate de dragul omului, uneori mă gândesc la lucrurile astea, îmi pun eu limitele astea, dar... Într-un mediu competitiv, de cele mai multe ori mi-e greu să mă gândesc la chestia. Sau dacă e cu vreo persoană care vreau să-i demonstrez ceva în discuția aia, mie e cam greu să fiu empatic și să fiu atent pe comunicare și felul de comunicare. Și uite cum tot la comunicare ajungem. Uite, o întrebare care mi-a venit mie, mergând pe stradă și conștientizând că la noi în țară se aruncă multe gunoaie pe jos. De ce crezi că românii aruncă așa de multe gunoaie pe jos? Că sunt convins că ei știu că nu fac bine. Nu știu, educația asta colectivă a poporului nostru. Mi-a intrat în reflex așa că nu mai lasă inima să arunc chestii așa direct pe jos, ambalaje sau... Sunt oameni care n-au chestia asta absolut deloc. Adică nu trebuie voluntariat să îți dezvolți lucrul ăsta. E un lucru de bun simț până la urmă. Obișnuindu-se cu lucrurile astea, văzându-le pe stradă în continuare, gândindu-se că eu dacă n-arunc gunoiul ăsta pe jos acum, nu schimb oricum nimic. Adică îl pun eu la coș, dar o să vină unul și l-aruncă oricum și așa mai departe. Și cred că gândirea asta e de fapt bolnăvicioasă și că lipsa asta de voință și de organizare între noi, să zic așa, să nu mai aruncăm lucruri pe jos. Adică am văzut story-uri pe Instagram, nu știu ce cartiere la București, în care efectiv de la geam se vede o groapă de gunoi într-un cartier de blocuri. Nu știu exact ce cartier e. Sunt oameni care filmează de la geam și sunt straturi de gunoaie pe acolo și mi se pare ireal. Deci, da, nu știu. De adevăr. Bine, nu aruncă toți, dar problema e că se aruncă și chestia asta te deranjează că e vizibilă, știi? Da, este. La un moment dat chiar mă gândeam să fac un filmuleț, știi, cu un loc unde e curățenie, aruncă cineva un chiștoc de țigară. Lângă chiștocul ăla de țigară mai vine o hârtie, la urmă un ambalaj, la urmă un pet, la urmă vine cineva, lasă un televizor sau nu știu ce. La urmă vine unul cu roaba, aruncă și el roaba. Da. Și culminează totul cu un camion care vine și deșartă acolo tot. Da. Pentru că acolo se aruncă. Da. Așa se întâmplă de cele mai multe ori. Se strâng gunoaie că se vedea, oricum e gunoaie aici, pe principiu că o să vină cineva să strângă. Sau majoritatea lacurilor astea de prin orașe sau prin parcuri și așa, când te uiți la ele, te aștepți deja să fie adunat gunoi într-un colț al lui. De exemplu, și la noi în Tăbăcărie, știi deja că sunt tone de sticle și de hârtii și de pachete de țigări și de porcării aruncate pe acolo. Adică când te uiți, te întristezi așa deodată. Vezi toate gunoaiele acolo. Na. Și nici nu știi de unde să începi. Pe cine să blamezi? Pe oameni care... Na. Pe fiecare în parte. Pe stat. E de bine statul. Nici nu mai știi de unde să apui și te lași pe guba. Zici, da. Să obișnuiești cu ideea, sunt gunoi. Ia uite, în Anglia, de exemplu, nu sunt gunoi așa. Ei, cum pot? Și așa mai departe. Și aici rămâne. Dar zic ce vrei zice. Din păcate, e un cerc vicios. Și da. Eu sper să ieșim cât mai repede din el, pentru că totuși natura trebuie lăsată curată și e păcat că oamenii își pot duce ambalajele pline, dar când devin goale, pentru ei nu mai reprezintă nimic, ci doar lucrurile pe care le aruncă. Da. Auzi, dar crezi că România merge spre bine sau spre rău? Păi, politic, așa să zic, nu mă pricep. Adică, analizând lucruri, nu pot să vorbesc despre politică. Politică, nici eu nu vreau, place să fac politică, doar să observăm direcția în care mergem. Pare că are o tentă să se dezmeticească așa lumea din România, adică parcă nu mai sunt, sau poate eu în ultima vreme n-am mai văzut lucrurile care mă deranjeau atât de mult înainte. Bine, nici n-am mai stat foarte mult pe Facebook și chestii ca să văd toate aberațiile posibile, că încă există, dar depinde în ce context. Așa, tineretul, să zic așa, pare că are o viziune destul de bună, că vine cu o minte fresh, că încearcă să se...
să iasă puțin din tiparele comuniste care încă mai sunt, așa, încă se simt. Și pare că merge bine treaba pe partea asta. Dar așa, de exemplu, ce mai văd pe la știri și nebunile astea, acolo nu prea cred că mergem bine, sincer. Și aia cu Vulpița și Viorel mi se pare la fel de... Foarte confuz am fost când m-am uitat pe chestiile alea. Nu prea am înțeles. Nu puteam să cred că chiar la televizor. Și na, și aia cu preoții care se povedesc cu aceeași linguriță. Adică avem niște chestii. Nu știu, dar presupun că se întâmplă peste tot. Nu cred că e vorba de România neapărat, sincer. Nu știu. Depinde din ce punct de vedere e pus întrebarea. Știi că sunt lucruri care nu or să se schimbe niciodată. Așa probabil sunt lucruri pe care nu o să le înțelegem niciodată. Da, clar, clar, clar. Da, mai voiam să zic doar că mai sunt topurile de pe YouTube și așa, care sunt, na, 3 sferturi mai. Adică din 10 sunt 6, din 10 piese din trending de pe YouTube sunt 6 manele. Și asta spune încă ceva. Nu vreau să-mi dau iarăși cu părerea, dar spune ceva despre România. Așa este. Hai să schimbăm puțin tonul discuției și aș vrea să-mi spui care este comedia la care ai râs cel mai mult? Ca film îmi plac foarte mult Hangover-urile, toate filmele cu Hangover. Cred că alea sunt filmele mele preferate de comedie. Așa, am mai avut un film când eram foarte mic, cred că l-am văzut de vreo 20 de ori. Nu foarte mic, dar era mai mic, care mi-a plăcut super, super mult, The Dictator. Am râs rău de tot la el. Bine, acum când mă uit la el, îl știu pe de rost, nu știu dacă mi-ar mai place așa de mult sau nu, dar când eram mic am râs rău de tot. Dacă l-am văzut de 20 de ori, și pe bune că l-am văzut de 20 de ori, chiar m-a dat pe spate. Foarte amuzantă faza din film din elicopter. Din The Dictator? Da, aia e. Știu, da, ții minte. Că, da. Dar ai un film românesc pe care l-ai revedea oricând cu plăcere? Da, a ieșit, nu știu cât de curând sau nu, un film care mi-a super plăcut și m-a impresionat foarte tare. Filmul cu actorul care joacă pe Celentano, Adrian Vâncic. Cred că e scurtmetraj, nu cred că e lungmetraj, sincer. Și e despre o familie în comunism care are un copil într-un apartament din București și își scrie copilul scrisoarea pentru Moș Crăciun, că era în vremea Crăciunului, și la un moment dat zice tatălui, actorul care joacă pe Celentano, zice că ar vrea să moară neanicu sau ceva prin casă, așa, și copilul scrie în scrisoare că ar vrea să moară neanicu și duce scrisoarea la poștă, mă rog, o trimite și o scrisese înainte pe altă foaie ca după aceea să copieze pe foaia bună pe care trebuia să scrie. Și a văzut schița și a văzut că a scris de neanicu, că tata ar vrea să moară neanicu sau o prostie de asta, și s-a super panicat că, având în vedere că citeau toate scrisorile pe atunci și așa, era panica asta din ea, că nu știa ce să facă, să se ducă, să ia scrisoarea din poștă, să nu, să... Da, și ăla mi-a plăcut super mult, cum a surprins bucățica asta din comunism. Dar un film românesc care mi-a marcat mie copilăria cu adevărat a fost Mihai Viteazu. Mihai Viteazu, film istoric ca lumea. Deci și pe ăla cred că l-am văzut de foarte multe ori. Nu știu de ce mi-a plăcut atât de mult. Mi-a plăcut mai mult decât celelalte filme cu domnitori și chestii. Ăla, da, Mihai Viteazu. Cred că l-aș vedea oricând la orice oră, dacă m-ar întreba cineva. Că a fost și propus pentru Oscar. Serios? Da, datorită cucerărilor de forțe, da. Atunci avea alte resurse, dacă da, așa e. Sergiu Nicolaescu și spunea am nevoie de atâția oameni, îi luau de la fabrică și... Da, adevărat. Să schimbăm puțin registru și să vorbim despre cartea ta preferată. Ai o carte care ți-a plăcut foarte mult sau care te-a marcat, te-a impresionat? De curând am citit o carte pe care trebuia să o citesc în liceu când am făcut estetică, dar nu mai știu, am scăpat de grimele de citit de aia atunci și am zis să o citesc acum. Portretul lui Dorian Gray de Oscar Wilde, care m-a foarte impresionat. Am avut și o perioadă în care nu mai citisem și după aia am luat cartea asta și când am citit-o chiar m-a redeschis așa pofta să mai pun mâna pe niște cărți, să le devorez, să zic așa.
ce m-a impresionat foarte tare e că se pune foarte mult accent pe felul în care oamenii percep frumusețea în felul lor și ce crede ei că e frumos și cum văd ei frumosul și cum văd ei urâtul și ce înseamnă pentru ei și ce sentimente le provoacă categoriile astea estetice când dau de ele în viață. Bine, asta e ce am înțeles eu din cartea așa la prima citire. Aș mai citi eu de vreo două ori, sincer, ca să înțeleg bine. Cu siguranță. O carte bună e ca un film bun. Vei descoperi lucruri noi și proaspete și te va surprinde fiecare dată când îl vezi sau când o citești. Da, exact. Uite, am încercat eu puțină educație financiară și am o întrebare, ultima întrebare pentru tine. Să zicem că prin nu știu ce forță, energie, întâmplare, îți ajunge în cont 1.000.000 de euro, dar pe care nu poți să-i cheltui, ci trebuie să investești și apoi din profit să te bucuri de câștig. În ce ai investi acel 1.000.000 de euro? Primul gând e să fac cel mai probabil un studio, de care pot să profit și eu, clar. Și la 1.000.000 de euro am destul bani ca să angajez și oameni care chiar se pricep să lucreze, să facă mix master și chestii, să-mi iau și spune ok. Deci chiar cred că o să fac niște bani, mai ales dacă sunt șmecheri și aduce artiști șmecheri. Cel mai probabil o să-mi iau un bloc de imobiliare, apartament, ceva Prima Maia sau ceva care să facă sunt mulți bani. Nu mă pricep bine cu imobiliare și chestii, dar am zis eu că poate. E o strategie bună și... Păi, la ce prețuri sunt acolo? Nu știu dacă poți să-ți iei un bloc. Nu pot? Păi, bănuiesc e vreo 70, 80, 90 de mii un apartament. Da, adevărat. Poate câteva apartamente. Nu știu. Depinde și cât poate investești în studio. Cât se poate, cât intră. Da, adevărat, depinde și cât investești în studio. Păi atunci investesc mai întâi în imobiliare, ca să am destui bani, că alea generează profit sigur și după investești în studio din alți bani. Deci da, cred că în imobiliare, na, primul lucru care mi-a venit. Nu sunt. Mai e ceva de care nu scapi, pentru că fiecare invitat adresează la rândul lui o întrebare. Care este întrebarea ta pentru cei care ne urmăresc? Întrebarea mea pentru oameni e cât de des trăiesc cu adevărat prezentul și nu se gândesc la trecut și la viitor și chestii. Adică chiar să trăiască, să simtă momentul ăla de atunci. Da, cred că asta e. Și eu îmi pun întrebarea asta de multe ori, cât de des trăiesc eu și sunt curios de răspuns. E o întrebare foarte bună. Mulțumim. E o întrebare care ne provoacă să fim mai prezenți în viața de zi cu zi și să nu stăm ancorați în lucruri din trecut sau gândindu-ne, făcându-ne iluzii la ce s-ar putea întâmpla în viitor. Mulțumim mult, Călin, a.k.a. Frank. A.k.a. Frank. Yeah. Ce materiale noi, ce ne pregătești? Ne pregătești ceva? Ce mai vrei tu să transmiți celor care ne urmăresc? Păi vreau să le cer scuze pentru că am tot promis un mixtape de vreo 2 ani și nu l-am postat încă, dar nici nu știu dacă o să mai iasă în formula în care tot ziceam până acum, dar nu știu, nu vreau să divulg chestii, dar o să vină niște chestii tare, adică a meritat așteptarea că n-am mai scos de ceva timp și chiar a meritat așteptarea, o să vedeți. Deci toate la timpul lor. Toate la timpul lor. Probabil așteptarea aceasta a avut un scop și un preț, așa că vă invit și eu să urmăriți canalul lui Frank de YouTube, unde veți descoperi lucruri frumoase. Îl voi posta și în descriere. Dacă v-a plăcut, dați-mi și mie un like, un subscribe, un share, un ce se mai zice și așa mai departe. Oricum, vă mulțumesc mult pentru atenție. Mulțumesc, Frank, că ai acceptat. Și eu mulțumesc pentru invitație. Să ne auzim cu bine și să auzim numai de bine. Întrebarea zilei, antrenament mental, care face bine răului cotidian, dar oare-i bine că-i face bine sau mai bine i-ar face rău? Eu te întreb pe tine, tu întreabă la rândul tău. Dacă nu s-ar fi întrebat omul ce e sub copac, ar fi rămas acolo ca un globuleț de brad. La un moment dat, pomul s-ar fi uscat și căzând de foame, globul s-ar fi spart. Dacă nu s-ar fi întrebat...